Isabela Maria Sabău este o tânără antreprenoare din Cluj-Napoca, absolventă a două facultăți, una dintre ele cea de drept și cealaltă de publicitate din cadrul Facultății de Științe Politice, Administrative și ale Comunicării. În prezent, ea are două afaceri, printre care un magazin online de vinuri și Minions Land, cel din spatele meu, unde au loc o serie de activități și jocuri și diverse cursuri pentru copiii și părinții din Cluj-Napoca. Activitățile sunt gândite și structurate pe grupe de vârstă pentru copii, astfel că bebelușii, dar și toddlerii au posibilitatea să participe la diverse ateliere destinate vârstei lor, cum ar fi teatrul de păpuși, orele de engleză sau chiar ore de creație. Iar cei care sunt deja mai mari și merg la școală pot opta pentru cursuri de robotică, șah, design vestimentar sau dans contemporan. Pentru că iubește foarte mult copiii, Izabela a deschis un loc de joacă dedicat lor. Un loc unde distracția, învățarea și timpul de calitate fac echipă, iar cei mici sunt invitați să-și facă prieteni și să învețe, îmbinând astfel utilul cu plăcutul. Astăzi descoperim împreună magia locului de joacă Minions Land. Bună, Iza, și mulțumesc foarte mult că ai acceptat să facem acest interviu împreună. Salut, Flavia! Mulțumesc foarte mult pentru invitație. Bun, să începem. Spune-ne, te rog frumos, cum a început povestea Minions Land și cum ți-a venit ideea pentru un astfel de loc destinat copiilor? Povestea Minions Land a început din 2020, a început să fie practică din 2020, mie mi-a venit ideea în 2017. În timpul facultății făceam foarte mult voluntariat la două asociații, Salvați Copiii și We Care, care se ocupau de activități cu copii. Acolo aveam posibilitatea de a sta cu ei, de a ajuta la teme, de a face mai multe activități cu ei și astfel mi-am dat seama că îmi place foarte mult să petrec timp cu copiii și m-am gândit să creez un astfel de spațiu. Ok, și când ți-a venit ideea? În timpul, în timpul practicilor, în timpul voluntariatului, în 2017. Ok, dar de unde este totuși ideea pentru alegerea numelui? Cu numele a fost foarte interesant pentru că eu practic știam tot ceea ce aș dori să implementez, știam cum să arate, cum să fie locația, ce servicii să avem, însă nu știam exact un nume. Inițial mi-a venit în minte un fel de lumea copiilor, pentru că serviciile noastre sunt axate pe nevoile copiilor, însă m-am gândit să fie puțin mai jucăuș și mai simpatic și atunci mi-a venit ideea de Miniuni. În timpul acela erau și filmele din Despicable Me, astfel m-am inspirat din acele filme cu numele de Minion. Minunat! Înțeleg că cei mici pot să rămână singuri la ateliere, fără părinți, însă de asemenea pot să stea și părinții. Cum vă descurcați cu această situație? Exact. Avem ateliere pentru copii cu vârsta între 6 luni și 3 anișori, iar la aceste ateliere există posibilitatea, după ce se acomodează copiii cu spațiul, cu personalul de aici, să rămână la activități. Tocmai acest serviciu a fost gândit să îi fie o adaptare mult mai ușoară a copiilor când merg la creșă și grădiniță. Și atunci părinții pot să-i lase la noi, atelierul durează undeva o oră jumătate, iar dacă cumva, nu știu, apare vreo problemă, părinții evident sunt disponibili și putem să-i contactăm. Ok? Spune-ne, te rog, despre activități și despre feedback-ul pe care îl lasă copiii. Ei sunt foarte bucuroși și le place super mult ceea ce facem pentru ei și asta mă mulțumește să văd copiii satisfăcuți și bucuroși. Și de multe ori foarte greu pleacă de aici, de la noi. Ok? Am înțeles că ai introdus și cursuri de dans pentru bebeluși în marsupiu împreună cu mămicile lor. Așa e. Care este vibe-ul? Este super drăguț pentru că încă de când sunt micuți, copiii sunt obișnuiți să interacționeze și cu alte persoane, să interacționeze cu muzica, să se miște puțin. Evident, mișcările sunt adaptate vârstei lor, de la 3 luni pot să vină copiii împreună cu mămicile lor și sunt foarte prietenoși și la început sunt puțin dezorientați, că e normal, dar fiind în marsupiu aproape de mamă sau de tată,
se simt în siguranță. Ok? Și bănuiesc că există totuși și puține dăți, sau mă rog, câteva dăți în care copiii nu mai vor să plece acasă. Cum gestionați totuși această situație? Da, este foarte simpatic. Atunci când se termină, lucrul acesta se întâmplă și la atelierele pentru bebeluși, dar și la opționale pe care le avem. La cei micuți le spunem că urmează să doarmă și jucăriile și închidem lumina și trebuie să îi culcăm, să culcăm jucăriile, iar ei le spun somn ușor sau noapte bună și ne vedem ziua următoare. Sunt foarte simpatici că atunci când le spunem cumva o situație din viața reală, o transpunem, înțeleg, au conceptul acesta de a înțelege și de a fi empatici cu jucăriile, că ar trebui să se odihnească și ele. Super! Organizați și evenimente dedicate adulților? Da, organizăm de anul acesta și workshop-uri educaționale pentru adulți, în cadrul cărora invităm mai mulți specialiști din diverse domenii, de obicei din domenii medicale sau nutriționale sau sportive, tocmai pentru a putea informa cât mai bine mămicile, pentru a le putea răspunde la cât mai multe întrebări. Ok, știu că faceți și kids corner-uri pentru diverse evenimente, gen nunți. Cum sunt primite aceste evenimente și dacă poți să detaliezi puțin tot vibe-ul? Da, avem și Kids Corner. Tocmai am început din dorința de a-i ajuta pe oameni. Această idee a pornit chiar de la o mămică de noastră care frecventează cu unul dintre copii anumite opționale și urma să fie botezul celui de-al doilea copil și ne-au întrebat dacă putem să mergem noi acolo pentru că avea foarte mulți invitați copii. Și așa a luat naștere acest serviciu. Este foarte util din punctul meu de vedere, pentru că unii invitați chiar nu au posibilitatea de a-și lăsa copiii cu altcineva și atunci sunt nevoiți să ia cu ei la nuntă. Iar Kids Corner-ul nostru îi ajută atât pe părinți cât și pe copii să fie mai relaxați la eveniment, copiii se bucură de activitățile pe care le avem și părinții se pot relaxa câteva ore, deci sunt foarte bine primite. Minunat! Și cum ai gândit tot spațiul acesta pentru copilaș? Te rog frumos să ne spui. Am gândit totul să fie orientat înspre nevoile copiilor, înspre o adaptare mult mai ușoară a lor, o dezvoltare armonioasă și frumoasă, să interacționeze cu ceilalți copii, să se obișnuiască cu personalul pe care îl avem. Cam astea sunt principalele puncte pe care le-am luat în considerare când am făcut sediul. Ok, spune-ne, te rog, ce noutăți vrei să aduci pentru atelierele Minions Land pentru viitor? Mă gândesc că noi oricum suntem foarte deschiși pentru propuneri și vedem ce ne se propune de către părinți, studiem, discutăm în echipă, vedem cum putem să le implementăm. Iar ca și noutăți sunt aceste workshop-uri pe care le-am început de anul acesta. Și alte noutăți momentan ar fi, cum am zis, și anul ăsta facem dansul cu bebeluși în marsupiu și probabil cam astea, că deja oricum acoperim o gamă destul de largă a serviciilor pe care le avem, dar rămânem deschiși să vedem ce ni se propune. Ok, în final te rog frumos să ne spui puțin despre taberele copilașilor mai mari care se organizează peste vară. Da, așa este. Organizăm tabere peste zi în fiecare vacanță. Avem vacanța de vară, care este cea mai lungă, și în fiecare săptămână avem câte o săptămână tematică. Iar la finalul săptămânii respective sau în timpul săptămânii, depinde cum reușim să ne organizăm, avem câte o excursie care se pliază tematicii respective. Spre exemplu, avem săptămâna mediului înconjurător, săptămâna meseriilor, săptămâna astrelor și așa mai departe. Și copiii învață și îmbogățesc cultura generală cu informații și se bucură și de o excursie cumva relativ apropiată de ceea ce au învățat în săptămâna respectivă. Super, îți mulțumim foarte mult, Liza, și din tot sufletul îți dorim să ai parte de mult succes și pe tot ce îți propui pentru viitor. Mulțumesc frumos și eu! Mulțumesc! Zi faină! Zi frumoasă!